Înapoi la curba aia, adică cu intraseră. Dau ăsta doar pe geamuri, Mihai? Da, ca să văd că s-au aburit. Ne vinde, domne, ne vinde. Fă-le semn că vine cu Cosmin, ce viteză are și ăla. Hai, dă-i tu după el. Acum încetinită. Hai. Cine mai era în spate la Imo? Mă, ăsta mare, știu. Cred că a mai luat pe cineva la Târgoviște. Ce-mi place cum s-auzea și filmarea, ai văzut? Am mers în viața mea până la 5.000 cu accelerare. Ar trebui să mergi. Ar trebui să mergi. Să simți senzația. Mai mult de 3 minute ca am. Merge la consomană. La aia pe benzină cred că ai mai dat și mai ceva mai mult. Un pic, poate peste, dacă Dar la diesel sigur n-ai dat. am plecat după loc. Și mașina. Da, că ținea prea mult. Am văzut că și Lumelin te face. Am văzut un clip pe net când îi tăia benzina. Sau când făcea el din accelerație, nu știu dacă îi tăia benzina sau făcea el. La orice. La orice benzina. La orice mașină, orice mașină. Și la diesel. Bine, stai injecția la. Ai de geamuri? Da. Nu neapărat de acum, dar te luăm așa ca... Văd că o să mă întărească până acolo. Păi dacă merg în spate la ăștia, imediat Hai, la ăștia. Veni nici fără să merg. Ieri am văzut că e soare. Nu, ieri. Mâine am văzut că e soare. Păi și pusese seară sau el, Cristiana, niște poze și tot la fel era senin. Da, ieri era soare. Am văzut pe vreme și astăzi s-ar da un pic. Știu că era Iulia aia de la C. Da, prietena lui Graciu. Care acum stă cu fratele lui prof de info. Da. El are 34 de ani și da. Ești nebun? Serios? Nu stă pe un găiești undeva pe la Gras sau pe zona aia. Știu că a stat Grasul cu ea. Da? Dacă o fi Iulia de la ce care zic eu, dar am una că e Iulia la Gela. La Gela seamă cu noi. Da, asta cu Paraschivă. Da, aia. După ce a stat cu Grasul ăsta.